Salutare, dragi prieteni! Astăzi voi face acest video despre biciclete și pentru cei care întâmpină această problemă. Nu este neapărat vorba despre acest model de bicicletă. La toate modelele cu mai multe pinioane, cu un singur pinion și mai mici, mai mari, ca dimensiune, vreau să vă zic un lucru, aceasta este o bicicletă mică. Există niște probleme care pot apărea. Uitați-le! Deci, în orice parte dau, se învârte în gol. Din cauza cricheților care se află în butuc. Și rămâneți cu noi în continuare să vă arătăm, să vedem cum vom remedia această problemă pe care eu am moștenit-o din copilărie. Înainte să începem acest video și această reparație, o să vă rog frumos pentru cei care nu s-au abonat încă să apese clopoțelul. Este 100% gratuit. Iar pentru cei care sunt abonați mai de mult, să ne susțină și pe noi cu un like, o vizualizare, o distribuire, eventual un comentariu. Vă mulțumim mult! Să ne apucăm de treabă. Avem nevoie de o cheie de 15. La majoritatea bicicletelor acest șurub este pe 15. Și ne vom apuca să dăm roata jos. După ce am slăbit piulițele, le desfacem. După ce am slăbit șuruburile la această protecție de la lanț, le dăm jos. Țin să precizez că nu trebuie dată jos de tot, deci dacă aveți posibilitatea să lucrați pe lângă, este perfect. Deci noi avem această posibilitate. Noi trebuie să dăm roata jos. Acum vom lua o cheie de 17 și vom slăbi contrele. Și pe partea asta și pe partea asta. Le vom da jos. Așa. Acum împingem un pic să putem da lanțul jos. Împingem un pic în roată, se va slăbi lanțul. Îl tragem într-o parte lanțul.
Și uitați, roata. Așa, să vedem dacă avem loc pe lângă saboți să o tragem afară, să nu mai facem muncă să slăbim și saboții. A ieșit. Acum avem nevoie de un ciocan și un cui. Priviți găurile acestea. Punem cuiul în această gaură și îl vom lovi cu ciocanul pentru a slăbi această piuliță, garnitură, cum să-i zic, care ține bilele. După ce am bătut un pic cu ciocanul și cu un cui sau ceva ascuțit, veți pune o cârpă jos, chiar dacă e vorba să aveți beton să fie drept, veți pierde niște bile care sunt micuțe și să nu le pierdeți, puneți o cârpă jos. Acum vom învârti de această piuliță până va ieși afară. Uitați, după cum vă spuneam, sunt niște bile aici, care dacă le pierdeți, este o problemă. Iar acum vom scoate pinionul afară. Uitați, cum vă spuneam, au căzut bilele. Acestea le dăm jos, le vom pune mai târziu. Vom da șeibile acestea jos. Și uitați-vă, am ajuns la cricket. Aceștia sunt cricheții care vă spuneam că fac probleme. După câte se pare a ajuns rugina la ei și nu mai declanșează, uitați. Aceștia ar trebui să lucreze foarte ușor și nu mai lucrează cum trebuie. Se aude și hârâit în momentul în care apăs pe ei, ceea ce nu prea trebuie să se întâmple. Acum îi vom scoate de aici. Priviți, acestea sunt cricheții. Unul a căzut jos, de-aia am pus cârpa să nu-i pierdem. Aceștia sunt, după câte se par, sunt plini de rugină. În cazul acesta îi vom curăța pe aceștia și acest butuc și pe urmă îi vom monta înapoi. Rămâneți cu noi să vedeți cum vom pune bilele acestea, pentru că sunt foarte multe și păcătoase. Acum eu voi folosi o cârpă cu benzină. Dacă dumneavoastră nu aveți benzină, luați-vă diluant, puteți să folosiți mai multe. Voi șterge foarte bine acești cricheți și această siguranță și voi șterge și lăcașurile unde se pun cricheți. După ce am curățat cât de cât locul, vă spun că dacă cricheții aceștia sunt tociți, trebuie schimbați. Eu am scăpat de acest lucru, după câte se pare nu sunt tociți, și îi voi monta înapoi și veți vedea că bicicleta va funcționa altfel. Haideți să ne apucăm de treabă. Acum să montăm înapoi bile, cricheți, pinion
și tot ce trebuie. Rămâne să vedeți cum voi pune toate aceste bile mici la locul lor aici, pentru că vă dați seama, nu stă așa simplu. Am pus cricheții înapoi. Vedeți? Deci în momentul în care îi apăsăm un pic, ei trebuie să sară înapoi. Așa, să vă arăt eu mai bine. Uitați, ăsta e sistemul la cricheți. Așa lucrează corect un crichet. În momentul în care îi apeși, ei trebuie să sară înapoi, singuri. Ce mai? Haideți să ne apucăm de pus bilele. Pentru a putea pune toate aceste biluțe pe pinion și să stea, avem nevoie de vaselină. După ce am pus vaselina pe pinion și pe o parte și pe alta, în locul unde va trebui să vină bilele, această vaselină are rolul să le țină lipite. Vom începe să așezăm din ele una câte una până când se va umple toată roata aceasta. Eu voi pune pauză și voi reveni în momentul în care voi termina de pus toate bilele. După ce am pus toate bilele pe pinion, îl vom pune la locul lui cu mare atenție să nu cadă bile. Vă repet un lucru, acest lucru pe care îl fac eu acum, îl puteți face la orice fel de model de biciclete care este pe cricket. Nu contează dimensiunea lor, nu contează câte pinioane are. Puteți face la orice fel de bicicletă treaba asta. Eu am pus pinionul înapoi. Acesta este pinionul și bilele ați văzut că erau puse pe el și pe o parte și pe cealaltă. Așa. Și aveți mare grijă în momentul în care îl montați înapoi să nu cadă bilele după el, pentru că dacă este vorba să cadă, veți avea probleme și va trebui să le demontați din nou și să faceți aceeași operațiune. Acum vom pune aceste shape la locul lor aici. Vom monta piulița care ține bilele să nu cadă și strânge pinionul înapoi. După câte priviți, pinionul lucrează bine acum, deci are un sens în care lanțul se învârte și celălalt sens care trebuie să agațe. Așa, vom strânge bine de tot această piuliță. Vom lua cuiul și ciocanul și vom bate în acest cui. Îl vom pune așa și vom bate în sensul acesta. Iar acum vom monta roata înapoi. Cum am dat-o jos, o vom pune înapoi, adică vom face opusul.
După ce am pus roata înapoi, vom pune lanțul așa și vom trage în spate pentru a-l întinde. Acum urmează să punem aceste contre și pe o parte și pe alta. Și pe partea asta la fel. Vom strânge aceste contre și pe o parte și pe cealaltă, având în vedere ca lanțul să fie strâns. Uitați, dragi prieteni, s-a rezolvat. Invers nu mai scapă. Cam asta este, dragi prieteni, și cu cricheții noștri. Operațiunea aceasta puteți să o faceți și la schimbare de cricheți și la recondiționarea lor. Eu voi rămâne să montez aceste piulițe. Sper că vă va fi de folos acest videoclip. Sănătate!